Bun, deci ca orice canal de YouTube trebuie să ai un intro și da, știu că nu prea am postat și că acest canal a fost luat de la zero de mai multe ori, însă nici acum nu promit că voi posta des, cel mai probabil o dată la 1-2 săptămâni, pur și simplu o să postez când o să doresc. Bun, acum să începem cu introul inițial. Eu mă numesc Robert și acesta va fi caracterul meu de acum înainte și presupun că v-ați dat seama ce o să postez pe acest canal, dacă nu, atunci o să vă dau câteva exemple de jocuri, cele din categoria horror să avem puțin fan, cum ar fi Dead by Daylight, chiar dacă nu e așa de horror, Phantasmaphobia, care e un joc pe care l-am jucat ceva timp pe acest canal și poate alte jocuri la cererea voastră și altele la care o să mă mai gândesc pe parcurs. Legate live-uri, nu știu exact când o să fac, dar nu o să lipsească de pe canal. Cine vrea să joace ceva alături de mine poate intra pe serverul de Disney în descriere, asta fiind așa ca o mică reclamă. Bun, un alt lucru pe care vreau să îl zic este că îi rog pe cei ce nu apreciază conținutul canalului să plece, mersi. Cei ce știți avatarul vechi, cel mai probabil ați observat o schimbare și va trebui să vă obișnuiți. Cel mai probabil o să mai fac schimbări de outfit ale caracterului, dar este doar o propunere și ce îmi place e că pot să îi fac diferite expresii like fericit, presupun, supărat sau furios, sad, o să plângem băieți. Bun, și altele. Și vreau să anunț de acum că jocurile precum Fortnite nu o să mai fie jucate, așa ca să știți. În încheiere, cam atât am avut de zis legat de conținutul canalului, deci ne vedem în următorul video sau live. Ciao!